Nu este de la sine înțeles ca un împărat, rege, sultan ori voievod să vorbească limba țării. Și până la urmă, care era limba țării? Cele mai multe țări, iar imperiile cu precădere, erau constelații multietnice în perioada premodernă. Cancelarea domnitorului folosea unele limbi. Elitele vorbeau și ele de la caz la caz alte limbi, iar domnitorul câteodată o limbă pe care nimeni în țară nu o vorbea. Nepotul lui Vlad Țepe și fiul al lui Mihnea cel Rău, Miloș, vorbea ungurește, iar în Moldova, despot vodă, nu știa o boabă de română, ruteană sau mai știu eu ce alte limbi se vorbeau pe atunci prin Moldova. Un caz special este limba vorbită de elitele otomane, de sultan și de oamenii săi. Nici acestea nu are prea mult de a face cu ce vorbea poporul, numai că spre deosebire de exemplele de mai sus, care sunt episoade destul de rare, în Imperiul Otoman, aceasta era o realitate curentă. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în osmanistică și predau limba despre care vă voi vorbi astăzi. Practic, Jert! Îi mai trebuie una. Practic vă ofer un fel de curs introductiv diluat pentru publicul larg. Acesta cuprinde tot ce trebuie să știți despre limba și scrisul arabo-persano-otoman, precum și contextul în care acestea s-au născut. Dacă apreciați acest episod și vreți ca și alții să aibă acces la informații cu cap și coadă și să evite bazaconele cu care este plin internetul, ajutați-l să fie cât mai vizibil pe YouTube. Soluția este simplă. Cu cât acest episod aduce mai mulți abonați și like-uri, cu atât mai mult este considerat de succes de către algoritm și promovat mai departe. Ajutați-ne să ajungem la 20.000 de abonați până la vară. De data trecută, de când am lansat această rugăminte, se observă o mică descreștere a procentului celor care consumă, însă nu se abonează. Scopul a fi să reducem de la 75% la măcar 60%. Vă mulțumim! Ca să înțelegem cine ce limbă vorbea, trebuie mai întâi să înțelegem la ce grup uman, ori entitate politică, ne referim atunci când vorbim de otomani. V-am arătat în acest short că turc nu este același lucru cu otoman. Otoman putea fi un etnic turc, însă nu toți etnicii turci erau otomani. Mulți alți turci aparțineau multor alte dinastii vecine. Apoi mai erau și rudele lor sosite în Europa, cu mai bine de 2 secole înaintea otomanilor. Mă refer aici la pecenegi și mai ales la cumani, care au marcat direct istoria țării române și a Ungariei. O mare piedică în a înțelege cine exact erau otomanii o reprezintă conceptul de stat modern cu care am crescut și de care nu putem scăpa fără a ne cufunda adânc în studiul istoriei. Ei bine, termenul de Imperiu Otoman, în înțelegerea largă medievală, nu se referea la o țară, ci la supușii și stăpânirile unei familii domnitoare, casa lui Osman, Ali Osman, de aici și Ali Otmanul lui Eminescu. Mai mult decât atât, otomanii erau în primul rând cei care aparțineau acestei case. În Antichitate și Evul Mediu, dintr-o casă făceau parte nu numai rudele apropiate, cât și așa zis și domesticii sau familiarii, adică sclavii, servitorii, gărzile și, în general, toți cei care trăiau sau supraviețuiau prin prestarea de diverse servicii în interiorul sau pe lângă respectiva casă. Casă nu în înțeles de clădire, ci de familie în sens larg sau de clan dacă vreți, sau și mai pe larg de trib. Și exact acesta este înțelesul primar al termenului al în lumea anatoliană a primilor otomani. Deci familia asta lui Osman și toți cei ce gravitau în jurul ei erau tribul lui Osman și al succesorilor acestuia. De menționat că în lumea turanică tribală, o casă domnitoare era numită după un părinte fondator, adică în cazul otomanilor, Osman Oğulları, adică în traducere liberă, fiii lui Osman.
Acesta este și motivul pentru care, spre exemplu, otomanii numeau Moldova Bohdan, după părintele fondator al dinastiei otomane, adică Bogdănești. Imperiul Otoman nu a avut un nume specific, asemenea celor practicate în Europa. Ungaria, Respospolita, adică Polonia, Franța, etc. Totul se referea la sultan și la familia acestuia. Nu Imperiul Otoman adresa o scrisoare regelui Ungariei, ci sultanul și înalta sa poartă, Bab Ali, sau înaltul Devlet, Devleti Alie, ca să le numesc pe cele mai uzuale denumiri. Apropo, Devlet înseamnă deopotrivă putere și noroc. Deci, cancelarea sultanului nu folosea un anumit nume standard pentru sine, ci o variațiune de epitete și hiperbole, care de cele mai multe ori întrec toate limitele așteptărilor noastre. Spre exemplu, înaltul scaun al padișahului, cel care susține puterea lumii, sau unde regii își găsesc refugiul și norocul. La fel și europenii, ei nu scriau împăratului turcilor sau Turciei, deși ei între ei foloseau în mod curent aceste denumiri. Aici trebuie să fim deosebit de atenți. Prin Turchia sau Turcai, otomanii înțelegeau locuitorii supuși sultanului, de cele mai multe ori nefăcând diferența ce origine etnico-religioasă aveau aceștia. Așa cum ardelenii erau numiți ungureni în exteriorul arcului carpatic. Asta nu înseamnă că în Ardeal toți locuitorii erau de etnie maghiară. Dar să revin. Abia în secolul XIX, sub influență europeană, otomanii încep să folosească denumiri specifice și adoptă simbolul statale, precum stema. Atenție! Semiluna nu reprezintă vreo stemă ori blazon folosită de turci, adică otomani, pe toate steagurile în Evul Mediu, bineînțeles, așa cum ne-au obișnuit filmele istorice. Acestea sunt doar ficțiuni, lucruri prost înțelese sau licențe artistice ale scenarilor și regizorilor. Steagurile otomane aveau de obicei motive religioase, deseori cu scris frumos, caligrafic. Din perspectiva palatului, supușii nu erau considerați otomani, ci supuși, punct. Cuvântul turc însemna, spre exemplu, om simplu, de rând, țăran. Unii supuși erau musulmani, de diferite etnii, alții zimii, adică, așa cum v-am explicat aici, supuși nemusulmani. Toți împreună erau numiți Haraj Güzar, adică plătitori de impozite. În tot acest turn Babel, doar sultanii și elitele conducătoare vorbeau o limbă oficială, distinctă și cât de cât unitară, deși nu omogenă. Imediat vă explic. Această limbă era osmană. Sau otomana, dacă vreți neapărat, însă vă previn că numele acestea vine de la un ins numit Osman și nu otoman. Vorbim astăzi de otomani, grație limbii latine și engleze, care au ales să translitereze sunetul Th ca TH, ceea ce otomanii, ca și turcii de azi, pronunțau mai degrabă S. Despre litere arabe care nu și au echivalent între sunetele limbii turce, imediat mai multe. Răbdare și sper nu prea mult tutun. Și dumnealui mi se pare că-i cam place. Asta nu e bine, domnule Mario, tutunul este o otravă. Dar tu de ce tragi? Și kahve. Tu nu ți-am spus să nu te mai apropii de mașină când face cafea? Că dacă te-a prins, moare mama. Vrei să moară mama? Toți ceilalți vorbeau turcă și multe altele. Limbi slave, romanice, greacă, armeană, ori limbi mixte, precum cele vorbite de evrei. Unii greci anatolieni, precum cei din Karaman, vorbeau turcă, dar erau în continuare creștini ortodoxi. De precizat că vorbitorii de turcă erau în netă inferioritate numerică, în Evul Mediu, bineînțeles, nu numai în Europa, ci și în Anatolia, în ciuda puternicului proces de asimilare, adică de turcizare, ca în cazul Karamanului. Însă liniile de demarcare între limbi erau de multe ori fluide. Mulți locuitori erau bilingvi și chiar trilingvi, așa cum, spre exemplu, erau foarte mulți vlahi sudunăreni. Dintre aceste limbi, una era de obicei cea dominată, în timp ce cealaltă era folosită ca așa numită lingua franca, adică o limbă comună de compromis între diferite grupuri etnice. Dar nici la curtea sultanului să nu credeți că totul era simplu și omogen, cel puțin până la sfârșitul secolului XV, dar în bună parte și după. Curtea otomană era un caleidoscop etnico-lingvistic.
Sau credeți că mulțimea de sclavi și de foarte multe elite creștine reciclate ca birocrați otomani își uitaseră limba maternă așa, peste noapte? Personal, traiul printre străini m-a învățat cât de nuanțată poate fi această realitate. În jurul meu, unii vorbesc noua limbă binișor, bine sau foarte bine. Alții se înțeleg cu mâinile și cu picioarele. Alții amestecă limbile între ele sau folosesc cuvinte din limba maternă în noua limbă și invers. Nici la curtea sultanului nu era altfel. Vă mai aduceți aminte începuturile noastre? İlk bahar gelince Drakulayla Vılkoğlu'na adam gönderdiler ve kapıya çağırdılar. Vılkoğlu kendi gelmeyip iki oğlunu gönderdi. Dracula Vılkoğlu'nun böyle ne yaptığını görünce kendisi ve iki oğluyla devlet eşiğine geldi. Ce vremuri! Pe atunci și prezentatorul o mai dădea pe turcește. Bine, pe atunci și sultanul Erdogan plătea mai bine. Limba osmană este o limbă hibridă, artificială, folosită în trecut la curtea și în administrația sultanului otoman, dar și la curțile din provincii de către elitele conducătoare, intelectuale și religioase. Aceasta a rezultat prin mixarea limbilor turcă, arabă și persană în diferite proporții, care au variat extrem în funcție de meseria fiecăruia, de educație și de timpul istoric. Dacă ești scrib ori secretar, care toată ziua scriu registre de recenzământ și faci calcule pentru o visterie, probabil că nu trebuie mai mult de 3000 de cuvinte, dintre care vreo 600 le folosești mai frecvent. Acest script folosește o limbă simplă, fără pretenții și cu ceva mai multe cuvinte turcești, dar și mulți termeni birocratici împrumutați de la populațiile cucerite, spre exemplu legator și voivoda de la vlahi, trudnic și voinuc de la slavi, martolos și o tonă de termeni marinărești de la greci, orischele și o altă tonă de termeni marinărești de la italieni. Dacă ești un învățat islamic, folosești preponderent arabisme. Dacă ești poet și vrei să te exprimi cât mai elegant, apelezi la persanisme. Iar dacă ești un cronicar cu nasul pe sus și pretenții pe măsură, exagerezi cu amândouă, neglijând cuvintele turcești nedemne de talentul și gustul tău. Dacă ești un cronicar otoman de pe timpul lui Vlad Țepeș, timp să scrii într-o limbă mai simplă, cu ceva mai multe turcisme. Osmana se complică însă razant cu cât avansăm în timp. Așa se face că prin secolul XVIII, ulemalele, adică învățații islamici, foloseau până la 80% cuvinte arabe. Deci, cam prea departe să putem numi turca limba osmană. Limba osmană folosește alfabetul și sistemul de scriere arabo-persan, adică de la dreapta la stânga, și nu reproduce toate sunetele fiecărui cuvânt prin litere distincte. Este un scris continuu, adică în care aproape toate literele se leagă între ele, ca în scrisul de mână învățat de noi în prima clasă. Ca să înțelegem mai bine cum vine această treabă, trebuie să facem un excurs cam lung în istorie și să începem cu Coranul însuși, deși acest sistem de scriere îl precede, întâlnindu-se pe mii de pietre în deșerturile Arabiei. Coranul reprezintă culminarea acestei scrieri, care a dat startul unui proces de perfecționare a sa. Din capul locului trebuie spus că acest sistem nu reprezintă o transpunere propriu-zisă a ideilor, așa cum cunoaștem din scrisul nostru. Inițial, el a fost prevăzut ca reper ori ajutor de memorare într-o societate care era puternic bazată pe cultura orală și pe recitatori ori barzi profesioniști care stocau și dădeau mai departe poveștile, istoriile, legendele și miturile diverselor comunități. Coranul nu a fost o excepție. Cele mai vechi manuscrise ale sale păstrate până astăzi nu numai că nu reproduc vocalele, dar nu folosesc niciun semn diacritic. Este reprodus doar scheletul unui cuvânt, rasm, lipsit de orice puncte și
ori alte semne adăugate pe sau sub literele care îl formează. Așa se face ca, spre exemplu, acest semn să poate fi citit ca T, Th, B, N ori Y. Și aceasta nu este deloc un caz singular. Recitatorii nu aveau însă nevoie de mai mult, fiindcă ei oricum memoraseră Coranul, mai mult sau mai puțin. Textul scris era doar de verificare și ajutor de aducere aminte în cazul vreunui lapsus, ori dispută cu colegii de breaslă. Mai târziu au apărut tot mai multe dispute și diferite moduri de recitare a Coranului. Ca să prevină separarea prea tare a acestor curente, s-au adăugat diacritice, adică acele puncte, așa cum v-am arătat, într-o fază ulterioară, și acestea au devenit insuficiente, dat fiind faptul că orice limbă evoluează, ori are dialecte, ceea ce face ca acest rasm să fie citit diferit, ori să aibă pronunții și înțelesuri diferite. Astfel a fost dezvoltat un sistem de vocalizare, adică niște semne care se adaugă peste sau dedesubtul fiecărei litere din componența unui cuvânt, spre a indica ce vocală îi urmează, dacă îi urmează vreuna, sau dacă o consoană se dublează. Problema e că acest sistem a fost dezvoltat pentru specificul limbii arabe. Odată cu cucerirea și islamizarea Persiei, el s-a lovit de o realitate lingvistică cu totul diferită. Trebuie să știți că araba este o limbă semitică, înrodită cu ebraica, iar persana este o limbă indo-europeană, deci o rudă foarte îndepărtată a românei. Persana, adică Farsi, are sunete neexistente în arabă, precum P, G și J, și invers, precum două tipuri de K, de T sau de S. Persanii au trebuit, deci, să adapteze sistemul arab de scriere și, dacă mă întrebați pe mine, să-l facă pentru noi mai ușor de descifrat. Dacă în arabă e musai să știi cuvântul X ca să-l recunoști imediat în scris, în persană, în funcție de context, unele vocale se scriu și altele nu. Spre exemplu, litera Vav, dacă se scrie, trebuie citită ca V sau U, iar dacă nu se scrie, trebuie citită ca O. Acest sistem persan a fost preluat și de otomani, care practic au crescut în area culturală de influență persană. Spre exemplu, Selgiukizii, dinastia dinaintea otomanilor, nu a folosit niciodată limba turcă în administrare sau administrație și nici măcar una hibridă asemenea otomanilor, ci doar limba persană și eventual araba. Deci, iată niște turci care nu vorbeau turcă. Vedeți, deci, de ce vă tot bat la cap să fim atenți cum folosim cuvintele? Tiparul a pătruns în Imperiul Otoman abia în secolul XVIII, adică la mai bine de un secol și jumătate după primele tipărituri în țările române. Explicația este destul de complexă, însă, ca să simplific, fac trimitere doar la puternica influență și tradiție a scribilor și caligrafilor. În islam sunt interzise reprezentările de oameni ori animale. Compromisul a fost ca oamenii și animalele să fie reprezentați schematic și mereu cam la fel, adică canonic. Aceasta a făcut ca pictura să nu poată să se dezvolte prea tare ca în Europa. Prin urmare, artiștii în lumea islamică și-au găsit scăparea în scris, ale cărui forme le-au dezvoltat obsesiv spre perfecțiune. Și trebuie să recunosc că sunt fascinat de caligrafia persană otomană. Până în secolul XVIII, otomanii au scris doar de mână, de multe ori în moduri foarte sofisticate, după modul cu cât mai complicat, cu atât mai nobil. Disciplina care se ocupă cu deșifrarea scrisului vechi se numește paleografie. Orice osmanist trebuie nu numai să știe limba, ci să stăpânească paleografia în egală măsură. Nici cel care vă plictisește acum nu are voie să fie o excepție, dacă ține morțiși să se numească osmanist. În mare există 7 tipuri de scris, numite hat. Scrisul adoptat și de tipar mai târziu se numește nesih. Acesta este cel mai simplu și a fost mai răspândit în perioada clasică otomană. În Imperiul Târziu s-a impus un scris cică mai simplu, care pentru mine reprezintă o monstruozitate. Mă refer aici la Rica sau Ruca,
preferata dascălor turci de osmană, din ziua de astăzi. Din zona Persiei vine un scris foarte elegant și sfelt ca o domnișoară numit talic. Acesta era folosit mai ales de poeți și în creații de limbă persană, spre exemplu în cele mai multe manuscrise ale celebrului cronicar Idris Bitlisi, despre care v-am vorbit aici. Altul este scrisul din moschei și de pe fațadele clădirilor. Acesta este și scrisul meu preferat și se numește Sulus. Însă, cu totul altul este scrisul birocraților. Primele registre foloseau un tip de scriere preluat de la mameluci și care se numea tefki, taokhi, în arabă. Mai târziu, către sfârșitul secolului al XV-lea, acesta a fost înlocuit de siacat, care reprezintă cea mai mare provocare pentru orice osmanist. Și asta nu numai pentru că rivalizează în urățenie cu rica, ci pentru că este foarte schematic și deseori nu folosește punctele diacritice. Siacatul este specific registrelor otomane clasice. Este scrisul simplificat, pentru ei, nu pentru mine, al birocraților otomani care scriau zilnic, mecanic, mereu același lucru și cărora nu le trebuia deci prea multe detalii ca să știe ce exact scriau în catastifele lor. Fix ca scrisul doctorului. Doar acesta și farmacistul știu ce scrie în rețeta medicală, în timp ce noi, muritorii, ne jurăm că e chineză. Acest scris era și un mod de a ține ascunse între ei aspectele contabile, care deseori, ca urmare a multor scheme ilicite, conducea chiar la ținerea unei contabilități duble. Una pentru șeful și alta pentru mine. Siacatul beneficiază și de propriul său sistem unic de scriere a numerelor, sistem care este o știință în sine. În fine, bomboana pe colivă, ferman, este floarea, să zic la leaua, scrisului otoman. Mă refer la scrisul de pe fermanele, beratele și, în general, de cele mai nobile acte produse în cancelarea otomană. Mă refer la scrisul divani, adică scrierea de divan, de cancelarie, cu forma lui cea mai complexă, dacă se mai poate așa ceva, numită geli divani. Vă plac acești pureci? Cu aceștia și mulți alții trebuie să mă lupt eu și colegii mei. Dacă vreți să vă delectați mai mult, vă recomand monumentarul la propriu, album de paleografie conceput de unul dintre cei mai mari osmaniști ai noștri, regretatul găgăuz, Mihail Guboglu. Iar dacă vă cumetați să învățați singur această limbă, poate găsiți pe undeva prin anticariate, dacă nu sigur l-a downloadat ca PDF de pe internet, manualul primului meu profesor de osmanistică, regretatul profesor Mihai Maxim, căruia îi port o deosebită amintire și recunoștință pentru tot ce a făcut din mine. Folosind o paralelă cu ziua de astăzi, limba osmană era un fel de limbă de corporație multinațională, multinaționala fiind Imperiul Otoman S.A. Din această perspectivă, osmana era o lingua franca, adică o cale de mijloc de comunicare între elitele conducătoare și birocrați de origini etnice cât se poate de diverse. Însă osmana era mai mult decât atât. Turca, neavând prestigiul unei limbi sacre precum araba, ori literare precum persana, nu era de bon ton pentru nasurile fine să o vorbească, cu atât mai puțin să o folosească în scris în condițiile în care turca nu beneficia de subtilitățile unei limbi scrise, maturizate de-a lungul multor secole, așa cum era cazul persanei, spre exemplu. Cine se credea școlit și aparținea unei pături superioare plebei ce mișuna prin colbul străzilor, se simțea obligat chiar să vorbească cât mai complicat, cu cât mai multe arabisme și persanisme. Întocmai chirițelor și pamponilor secolului XIX și pieselor Nemuritorului Nene Iancu. Nemuritor, doar că azi pamponii au schimbat franceza prin engleză, de care abuzează cu orice prilej pentru a arăta că au o educație peste nivelul oricărui Gheorghe. Deci exact ca în cazul elitelor otomane. Sigura diferență este că otomanii au dus aceste nemuritoare tendințe, ori excese, dacă vreți, umane, la un cu totul alt nivel, oficializându-l în scris și în uzanța de zi cu zi. Iar uzanța mea este ca
în numele Măriei Sare Vlad, căruia îi este dedicat acest canal și care vă îndeamnă insistent să vă abonați, vă urez de despărțire și Dumnezeu să vă veselească. Amin.